Am testat toate frizeriile din București ca tu să știi unde să te tunzi. Episodul 1, 87 Cru. Aceasta se află în Popeșle Ordeni, pe strada Biruinței 87, de unde vine și numele, iar prețul pentru toate serviciile o să vi-l zic la final. Am făcut maxim 10 minute de la metrou, ceea ce pentru mine este destul de important, dar ce am găsit aici avea să mă surprindă. Cel care m-a tuns e chiar patronul, Vasi, care mi-a oferit niște servicii pe care nu le-am mai văzut la alte frizerii, și anume, pe lângă tuns, care a ieșit din prima exact ce-mi doream, un masaj minim de o oră. A folosit prosop cald, prosop rece, spray-uri, uleiuri, creme, mi-e greu să vă explic. Deci, dacă vreți, facem și un videoclip separat. Am avut parte de un masaj capilar, facial, mi-a făcut până și la urechi, gât, spate și umeri. Vibe-ul locației e liniștit, iar frizerul chiar te consiliază și te face să te relaxezi și parcă să uiți de toate gândurile pe care le aveai înainte să intri. Gândiți-vă că ăsta e serviciu premium la 130 de lei, dar au și VIP la 190 și chiar sunt curios cum se simte. Să știți că tunsul la ei e 75 de lei și dacă vreți să vă programați, îi găsiți pe Mero și, fiind niște servicii care chiar mi-au plăcut, vă invit să le dați și un follow pe rețelele sociale.